Mentalitatea care au avut-o evrei atunci, trebuie să observăm că se regăsește într-un palier foarte larg și în vremurile noastre. Oameni care zic cam așa, lasă frate, că cine poate să trăiască la un standard atât de înalt? Ei, Biblia zice, frații predică, dar suntem oameni, suntem greșiți, mai păcătuim, asta este viața, dar vom intra în rai. Concesiile față de păcat, toleranța față de păcat, cuibărirea unor păcate de care nu ne debarasăm, iată, duce la această nădejde înșelătoare. Întrucât Biblia zice, fără sfințire, nimeni nu va vedea pe Domnul.